Dragi noștri prieteni, bună seara! Am intrat fix la 21 pentru că vrem să fim punctuali pentru dumneavoastră. În această seară avem o emisiune benefică, nu doar pentru prezentul, dar mai ales pentru viitorul condiției umane din România și nu doar. Ei bine, Gabriela Braniște s-a pus pe treabă și a studiat și a cercetat și a verificat mai ales și a investigat ceea ce acest post-umed, această formă de vindecare pe care foarte puțini oameni, din păcate, o cunosc și mai puțin lucrează cu ea, au auzit sau o practică. Ei bine, în această seară vreau să aducem puțină lumină pe masă și să vă mai însorim cu ceva practici noi, pe care cine vrea să nu ajungă neapărat să mai fie eviscerat sau tăiat sau pus la chirurgie și la alte astfel de raze, cuțite și arme asemănătoare. Propunerea noastră și mai ales a lui Gabriela a fost să venim cu ceva inovativ, care, după cum spune ea, este de anii 2050, dar pentru că încercăm să servim încă de pe acum și să prevenim din timp, am zis să susținem această emisiune că postul umed poate să fie accesibil dacă avem măsurile, dozele, cantitățile și cunoașterea corectă. Ei bine, Gabriela este psiholog, este conceptualist, este paraantropolog și caută să se pună în slujba condiției umane pentru aceia care vor să, sau care se simt pregătiți să primească și să muncească și să plătească pentru ceea ce spune Gabriela Braniște. Lucrurile adevărate și utile nu vor fi, nu se vor spune gratis, pentru că este însuși un mod de plată pe care fiecare dintre noi trebuie să-l facă, și anume să plătească cu ceva, pentru că în urma unei plăți înseamnă că este un efort. În urma unui efort este o responsabilitate, în urma unei responsabilități știm cu toții că este un rezultat. Și de asta această formă a plății, pentru care mulți dintre noi spunem, dar nu vreau, e prea mult, nu mă interesează, nu acum, mai amân, cumva nu cunosc această lege universală a plății, pentru care tot ceea ce este de valoare trebuie să ajungă doar la cei responsabili, nu la calici, nu la cei care vor repede și peste noapte, nu la cei care se mint pe ei înșiși, ci la oamenii care se responsabilizează și cunosc această taină, că atunci când plătesc, se responsabilizează să facă. Ei bine, înainte să intrăm în acest mare marș al postului umed și cum putem să ajungem la operație fără bisturiu, doar dacă facem ce vom spune în această seară Gabriela, vreau să vă spun că pe canalul ei, pe care le vedeți acum pe ecran, pe Evoluția Conștiinței, veți găsi foarte multe videouri pe care Gabriela le susține și le face pentru oamenii care sunt pregătiți și puternici în a lor exprimare sufletească și materială. Ei bine, peste câteva zile, începând de pe 23, de duminică, Gabriela va face o tabără pe care foarte puțini oameni au acces la ea, este mai mult un cerc restrâns, însă pentru aceia care vor să știe că sunt totuși, sau este o apropiere față de această muncă valoroasă a lui Gabriela, pot să o acceseze, este acest film pe care vi-l las acum în live chat-ul de pe YouTube, pentru cine vrea să vadă ce se va întâmpla acolo. Puteți să dați click chiar acum pe acest link pe care vi l-am lăsat pe YouTube și veți găsi acolo ceea ce se va desfășura în tabără. Așa că, Gabriela, ca să ținem fluxul acestei emisiuni de cunoaștere pentru oameni și de utilitate pentru oameni, spun să începem cu lucrurile simple. Ce este pentru omul care nu cunoaște postul umed și ce beneficii are el? Mulțumesc pentru modul tău de a expune informația. Lucrezi undeva tridimensional, pentru că ceea ce spui atinge mai multe direcții. Așa cel puțin percep eu modul în care tu vorbești. Bună seara, mă bucur să te revăd și mă bucur de asemenea să expunem o informație care este 100% moșionică. Noi avem un înger păzitor și acest înger păzitor
Este pentru mine moșion și pentru noi a devenit moșion, pentru că te apreciază foarte mult. E bine, vorbim despre postul umed electrolitic moșionic. Este absolut necesar să decriptăm informația care susține ființa umană. Ceea ce susține ființa umană este lumina condensată, sub formă de apă sau sub formă de metal, minereu, zăcământ, ceea ce este pentru noi soarele Helios, se transformă în 383 de structuri metalice, pentru că acesta este adevăratul tabel al elementelor, pe care la 633-540 înainte de Hristos l-a descoperit Zalmoxis și l-a așezat ca învățătură în cocaion. Postul umed electrolitic este biogeneză mitocondrială. Postul umed electrolitic este 100% în beneficiul mitocondriilor. Ceea ce susține, hrănește și permite mitocondriei să devină este lumina. Hrana primordială și harul divin sunt lumina. Una dintre formele, dintre cele 9 forme ale luminii, este denumită de noi apă. Vorbim despre cunoaștere ca fiind conoaster. În Tracogetodacă, aster, conoaster, conoastere. În consecință vorbim de aster ca astru. Cunoașterea este din stele. Ei bine, noi ne hrănim cu heliu, cu argon, cu cripton, cu xenon, cu radon, ne hrănim cu planete și această energie, pe care încă noi nu am reușit să o decriptăm, este definită, denumită de noi, gaze rare, apă, metal, în 9 forme ale sale. Lumina are 9 forme. Apa are 9 forme. Apa este una dintre formele luminice, iar minereul este una dintre formele apei. De aceea, fiind ființe care se hrănesc cu ioni pozitivi atmosferici și ioni negativi terieni, care sunt din eter, se fac ter, atunci noi avem nevoie de aceste două structuri care sunt în sine hrană primordială pentru mitocondrie, tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Avem nevoie de fotoni solari, planetari și de electronegativitate. Asemeni unui copac. Copacul binelui și răului, copacul cunoașterii, are două specificități. Împământarea prin rădăcinile sale și direcția către cer, care este coroana sa. Acesta este misterul biblic, acesta este copacul vieții, copacul vieții eterne. Deci, în afara împământării și în afara dușului fotonic, nu se poate procesa informația terestră. Apa este un element care se compune din aceste structuri electrice. Te rog. Ai observat în foarte multe biserici creștine că, bine, și în cele hinduse și în alte ramuri orientale există, dar mai ales cele creștine, acea aură sau haloul pe care îl putem vedea în jurul capului sfinților
semn că au luat un fel de contact cu marele Helios, că de acolo vine și cuvântul halo, Helios, care în greacă este binecuvântatul soare. În creștin se promovează foarte des această idee de post, mai ales postul uscat, și a fost cumva marginalizat postul umed, din pricina faptului că nu era foarte concludent și clar și științific dovedit cum funcționează și ce beneficii are. Pentru că în trecut călugării nu aveau acces la așa multă hrană cum avem noi și știau să-și procure din natură, inclusiv în lumea catolică, inclusiv în lumea islamică, fiecare templu, moschee, biserică aveau o gradă lângă. Aveau o gradă în care puneau acolo un copac, câțiva meri, peri, niște legume, niște puneau și mătrăgună, care mulți ar spune că erau nebuni, dar știau ei de ce, și alte multe plante. Un lucru care vreau să-l menționez este că în cele mai multe biserici, în cele mai multe catedrale care au fost făcute în catedrale gotice, era un copac sfânt, care de-a lungul vieții acelor călugări, pentru ei era lemnul sfânt, care druizii îl foloseau în... Druizii erau șamanii Europei, erau vindecătorii Europei și se foloseau de acest copac sfânt care în limbajul nostru de astăzi se numește tisa, care se găsește în parcuri, mai ales în toate parcurile din România și în multe alte locuri din lume, cam peste tot ca arbore ornamental, evident secționat la partea de otrăvuri pe Wikipedia și pe multe alte canale media. Și această tisa, care este de fapt un lemn roșiatic, era un lemn sfânt folosit în diferite ritualuri de vindecare, și care efectiv și catolicii, și creștini, și multe alte religii îl foloseau ca element vindecător. Acest lemn sfânt a propulsat, cred că poate mii sau sute de mii de vindecări și la 1930 mulți oameni au început să asculte de acel concept hollywoodian de la Walt Disney, care a înființat o nouă atitudine de gândire care l-a numit-o Hollywood sau lemnul sfânt sau aceeași concept de vindecare, doar că Walt Disney nu avea aceeași direcție, ci una chiar antagonistă sau opusă vindecării reale a omului. Și pentru mine este o binecuvântare că am aflat aceste lucruri și de asemenea vreau să le împart cu oricine de aici și în special cu tine, Gabriela, pentru că am văzut că ai natura ți este mumă și soarele tată și între acestea două tu fuzionezi când cu una, când cu alta ca să te completezi lor. Iar pentru acest lucru eu îți mulțumesc acum și pentru tot ceea ce faci pentru tine și pentru oameni, pentru că ești un exemplu interior și după exterior și vreau să dezvoltăm această parte a mitocondriei, care știm că este o zonă de energie a celulei, mai exact forța noastră vitală de manifestare în trup, prin care facem cam ceea ce e necesar să facem în viață. Ce beneficiu are mitocondria și celula de pe urma acestui post umed și cum se face postul umed? Îmi doresc să aduc o explicațiune vis-a-vis de ceea ce ai rostit tu. Dacă ființa umană ar fi continuat cu adevărat procesul evolutiv oprit acum 10.000 de ani, când a început să consume cereale și într-adevăr s-ar fi continuat direcția de evoluție, astăzi ființa umană s-ar fi hrănit doar cu lumină, pentru că microbiomul dermal este capabil să decodifice, să metamorfozeze și să transmute lumina în particulă de apă hexagonală. Numai că acum 10.000 de ani în urmă a început declinul ființei umane. Este momentul în care ființa umană a trecut către o eră falsă, pentru că noi suntem în continuare în paleolitic,
într-un paleolitic prelungit, dar fals oarecum, pentru că ne-am depărtat de adevărata linie evolutivă. De aceea, ființa umană caută astăzi iluminarea. Iluminarea reprezintă capacitatea de a prelucra prin intermediul microbiomului dermal codurile luminice și a le transforma în cele nouă forme ale apei. Structura noastră dermală este hexagonală, pentru că adevăratul mister pe care mi l-a decriptat Moșion este misterul măcii și al stucului și nu de pomană. Albina își păstrează spermidina culeasă, codurile dumnezeiești culese din flori în formă hexagonală. Totul este o structură de șase care se privește în oglindă nouă. Și de aici se formează cu adevărat și meta, pentru că eu locuiesc în meta-lifer, pe acest pământ cupric, în această electronegativitate, se întâmplă un fenomen extraordinar, acela de a decripta tot ceea ce reprezintă coduri fundamentale lingvistice de la soarele Helios către pământul Gea. Acum să revenim la întrebarea ta. Când vorbim despre mitocondrii, înțelegem că ele au propriul lor ADN. Între celulă și mitocondrie, într-un anumit moment evolutiv, s-a creat o simbioză. Această simbioză sunt eu, ești tu. Această simbioză extraordinară, complexă, a condus la prelungirea vieții celulei primitive. Celula primitivă s-a transformat în celulă complexă, cu o durată de viață lungă, datorită energiei pe care mitocondria o produce. Acest pact realizat între celulă și mitocondrie s-a realizat ținând cont de două condiții primordiale. Prima condiție o reprezintă un mediu anaerob, neoxidativ, și cea de-a doua condiție o reprezintă casa și hrana. Celula este în slujba mitocondriei. Celula înseamnă celum, înseamnă cer. Mitocondria este o bacterie extratera cu care noi am fost înzestrați să fim zei. Însă, cumva, ceva a modificat acest proces evolutiv, acest curs. Și iată că, într-un anumit moment al istoriei, ființa umană a fost hrănită cu cereale. Ceea ce eu am descoperit, însă este o explicațiune destul de complexă pe care o vom realiza într-o dată viitoare, cerealele interferează cu capacitatea microbiomului dermal de a prelucra codurile luminice. Pentru că primul, adevăratul și unicul microbiom al ființelor teriene, de la începuturi și până în prezent, este microbiomul dermal. Noi nu conținem în pancreas alte coduri decât codurile creas de la începuturi și primul, unicul microbiom, prin intermediul căruia s-au prelucrat informațiile, nu reprezintă, nu este altul decât microbiomul dermal. Atâta timp cât microbiomul dermal funcționează, ființa umană este capabilă să se hrănească cu lumină. Este capabilă să transforme această lumină în nouă tipuri de apă de care are nevoie. Unul dintre aceste nouă tipuri de apă este grăsimea, vitamina E, este tot apă. Iar lucrul acesta l-am înțeles de la Moșion, care m-a pus să tai o găină și să observ ce are găina în codiță.
Acolo se află depozitată o cantitate de grăsime vie, neoxidată, vitamina E pură, pe care metabolismul al găinii o va transforma în apă atunci când se află în condiții de deshidratare sau în condiții nepriemice. Vorbim despre post-umed din perspectiva în care ființa umană nu mai are microbiom intestinal. Noi nu mai avem microbiom intestinal de aproximativ 10.000 de ani. Suntem într-o eroare genetică profundă. Atâta timp cât nu există digestie, cu legea sa primordială absorpția, pentru că absor înseamnă de fapt absorpția luminii și ea se realizează prin microbiomul termal. Noi nu avem absorpție, deci aceste coduri luminice nu pot fi prelucrate. Lupta a ființei umane de a reconstrui microbiomul intestinal se apropie de final. În consecință, singura modalitate de a susține în continuare acest microbiom este postul umed electrolitic moșionic, care presupune hidratare cu trei tipuri de apă. Hidrogen 2 oxigen pur, hidratant intracelular cu moleculă hexagonală. Hidrogen 3 oxigen 2, care este apa verde din fructe și legume. Și fibre, adică pulpa fructelor, care vor susține digestia. Există o lege. Această lege este legea microbiană. Dacă acest microbiom intestinal nu este hrănit corespunzător, el ne va devora. Suntem ființe vii, enzimatice. În consecință, tot ce se află în interiorul nostru este viu. Totul se organizează în coduri, până și paraziții. Simpli paraziți au conștiință și se organizează în aceleași geometrii. De aceea, ceea ce noi denumim astăzi a fi post-umed electrolitic moționic, este biogeneză mitocondrială, adică capacitatea corpului de a devora celulele bolnave, de a devora mitocondriile bolnave, adică celulofagie și mitofagie, care împreună construiesc ceea ce se numește autofagie. Scuze, cred că am depășit 3 minute. Am fost anul trecut, căutam de mulți ani un anumit tip de oaie. O oaie special care trăiește în Orientul Mijlociu se numește oaia Kurdiuk. E o rasă care are la spate, deasupra cozii, o masă ca un alt cap. Imens, plin de grăsime, care acel tip de grăsime vindeca oamenii în trecut cam de orice fel de boală și se folosea inclusiv la faptul că se puneau fructele și legumele în acea grăsime și puteau să reziste peste ani fără să fie alterate. Și am întrebat, evident, acolo pe cei care nu vorbeau limba engleză, dar am găsit translator să văd dacă ei știu ceva despre asta. Și mi-au spus că nu, noi tăiem așa grăsime și o aruncăm, că nu mai folosești nimeni, că e grețoasă. Cum ai văzut de la coada găinii. Și după aia am început să întreb și mai mult, peste și în alte locuri, dar asta este o grăsime care vindecă și cele mai puternice boli umane. Adică de ce nu o dați pe la cei care sunt nevoiași? Pentru că nu știm să o folosim, nu ne mai interesează, avem alte magazine care ne expun alte, asta la țară undeva, alte băuturi mai sofisticate și mai aproape de gustul nostru care s-a format în deosebi dulce și așa ne stricăm și ne îmbolnăvim și murim și păreau fericiți cu asta. Cam asta era după mii de ani, după ce Imperiul Sumerian și Babilonian și Mesopotamian și Persan au trudit să înțeleagă acele fenomene cosmice despre vindecare,
În zilele noastre nu mai este mai nimic din acea cunoaștere și oamenii, din păcate, până și acolo, în mama munților din Iran, nu se mai găsește om care să știe despre proprietățile acestei grăsimi de la oaia curdiu, care trebuia și poate și în zilele noastre să vindece circa un spital întreg de la o singură oaie. Așa că mă întreb cum ar putea să fie pentru noi acest lucru cu grăsimile, când ținem post, când să luăm grăsimi, ce fel de grăsimi și cum am putea să le integrăm, cam în ce doze, dacă ai vreo sursă pentru aceste lucruri pe care vreau să le expunem și oamenilor. S-a întrerupt și nu am auzit întrebarea. Întrebarea era dacă putem să folosim anumite tipuri de grăsimi care să dea un efect de vindecare și un efect de însănătoșire. Și cam ce doze și de care grăsimi? În momentul în care în Eonia s-a creat structuri vii complexe, ele s-au zamislit din grăsimi, grăsime, care mai departe a contribuit la ceea ce noi numim grai, capacitate de soft, de cuvânt. Acești carboxilici, care omega-3 rudimentar, grăsime rudimentară, fitonutrienți, etc., sunt cei care s-au combinat din codurile luminice cu electricitate, cu structurile electrice planetare. Bineînțeles că această grăsime, care este apă, de o altă structură, nu hexagonală, bineînțeles. Această grăsime a participat la crearea structurilor complexe. De altfel, această grăsime, care este vitamina E, nu reprezintă altceva decât structura care creează tridimensionalitatea. Litera E este o structură care indică un strat de zămislire tridimensional. Totul s-a creat ca structură vie complexă, s-a adunat, s-a combinat, s-a împletit, s-a urzit prin formarea acestei grăsimi. Codul PIM al nemuririi, hrana primordială mitocondrială, elixirul dumnezeiesc divin, este grăsimea vie. Grăsimea vie din lapte, grăsimea din smântână, grăsimea din ou, grăsimea din nuci neoxidate. Aceste tipuri de grăsimi conțin toate elementele care au condus la zămislirea ceea ce suntem astăzi, pentru că noi suntem metabolism, metabol. În consecință, ne hrănim cu geometria informațională a hranei, nu numai cu hrana în sine. Această grăsime are o geometrie. Ea este lumină condensată, se prezintă sub formă de apă, dar noi îi spunem grăsime. Însă în această grăsime este condensată o cantitate imensă de coduri luminice. Ne hrănim cu heliu în diferite forme ale sale. Totul este de la 0 la 9. Aici, în Calea Lactee, care înseamnă hidrogen, aici, în Calea Boilor, care înseamnă oxigen. Nu știu dacă am răspuns la întrebare. Nu cred că am răspuns corect la niciuna din întrebările tale. Pentru mine a fost foarte clar și în urmă am neapărat un răspuns, cât mai mult o dorință să expandez subiectul ca să reușim să integrăm această grăsime, care de multe ori este evitată, este ieftină și pentru mulți este deja ceva grețos, însă pentru oamenii care vor să trăiască, cum ai spus tu, în drumul spre imortalitate, grăsimea are de fapt un rol esențial, pentru că la o mică analiză oricine își poate cumpăra un mic
microscop poate vedea că celula umană trăiește înconjurată, îmbrăcată într-un strat de grăsimi prin care comunică cu țesuturile și cu alte celule de lângă ea. Ei bine, vreau să ne întoarcem la partea postului umed și la ce fel de apă este benefică. Deși ai menționat-o, dar vreau să fie clar pentru oamenii care sunt, care văd această emisiune, ce fel de apă, câtă apă, în ce parte a zilei să ia și cum se face practic acest proces de post umed? Sigur. Doresc doar să completez cu o informație precisă. Vorbim despre membrane exogene și endogene. Membranele mitocondriilor, a celulelor, sunt concepute, create, zamislite din grăsime. Vitamina E este concentrată în grăsime. Este vitamina esențială pe care o utilizează matca în stup. Această cantitate de grăsime sub formă de vitamina E este concentrată în polen, în brânză, în lapte, în ouă, în semințe oleaginoase, cu condiția ca aceste semințe să fie din timp puse la înmuiat pentru a elimina acidul fitic care se opune digestii, predigestii. Deci vorbim despre aceste membrane care sunt în esență lumină condensată sub formă de grăsime. Noi o numim grăsime. Acest Ra este de fapt soarele și G reprezintă cursul. Deci cursul evolutiv, linia, continuitatea, capacitatea de a crea organisme viu. De aceea vorbim despre geometrie, pentru că atât membranele celulare, cât și membranele mitocondrilor nu pot fi penetrate decât de elemente compuse din astfel de geometrie. Revenind la postul umed electrolitic și înțelegând că nu există decât acest tip de post, că postul uscat este sinucidere, fără minerale, bacteriile vor devora flora intestinală, inflamație, disbioză, colon iritabil. Deci, pur și simplu, bacteriile vor devora mucusul, care este endoteliu, gămașa intestinului. Și bineînțeles, cu această ocazie avem parte de o așa numită imunitate extrem de scăzută. De fapt, imunitatea înseamnă cu totul altceva decât am fost noi învățați. 3 zile de post uscat egal malpraxis microbian. Revenind de la postul umed, electrolitic, moșionic, avem nevoie de aceste 3 tipuri de apă, de lumină condensată. Hidrogen, 2 oxigen pur, hidratant intracelular cu moleculă hexagonală. Mă refer la apa de ploaie, pentru că noi nu ne hrănim decât cu har dumnezeiesc. Apa pământului nu este pentru ființe cu soft ca noi. Apa pământului este pentru ființele care au capacitatea de a prelucra minerale anorganice. Mă refer la copac, pentru că este o ființă și se scrie cu capa. Trebuie să strigăm în gura mare, în România, este timpul să reformulăm limba noastră strămoșească. Copac se scrie cu capa, pentru că el este însuflețit de la tatăl Helios și de la mama Gee. Copacul are capacitatea de a prelucra anorganicul. Animalele au această capacitate de a prelucra anorganicul. Eu mă hrănesc cu natriu clor, dar nu sub formă de rucă. Eu consum sarea pe care mi-o oferă laptele. Laptele viu, crud,
Deci mă hrănesc cu sodiu organic și cu acest clor. Ele nu sunt sub formă de rocă și nu sunt împletite în această geometrie a sării. Păi, clorura de sodiu este sarea de salină, sarea naturală, care de fapt este o compoziție între clor și sodiu, se solidifică și ne dă nouă un bulgăre. Și datorită faptului că acest bulgăre este destul de tare, s-au format niște antiaglomeranți care fac ca acele particule de sare să nu se mai adune. Și oamenii consumă sare cu antiaglomeranți pentru că le convine doar să o facă așa, cu mâna și să curgă. Și acei antiaglomeranți, care de fapt sunt niște efecte al unor metale grele, ajung în corp și după aia bolile și moartea nu mai sunt chiar la distanță mare. Sara este a cincea formă a apei. Pentru că vei observa un bulgăr de sare se va transforma în apă. Sara se dizolvă, deși cuvântul nu le înțelegem încă. Ce reprezintă acest dizolvă? Pentru că nu cunoaștem limba română și nu cunoaștem limba treacului cetul dacă. Sara se dizolvă în ea însăși. Pentru că apa se dizolvă numai în ea însăși. Noi nu suntem consumatori de sare rocă, de elemente anorganice. De aceea eu voi consuma această sare, adică sodiul, care este codul prin divin, pentru că el este un legător. Ține, aduce și menține structurile legate și această structură legată se numește pielea ta, osul tău. În absența sodiului, structurile ar fi împrăștiate și nu ar exista materia. Eu consum acest sodiu organic. Animalul prelucrează elementul anorganic pentru că el este specializat să facă lucrul acesta. Și eu îl voi consuma sub formă organică. Apele pământului nu sunt pentru consumul ființei umane. Sunt pentru consumul celorlalte structuri, păi, celorlalte ființe. Toate companiile mari din lume care servesc apă îmbuteliată le iau din diferite izvoare care sunt pe lângă munte sau pe la podiș, pe la șes și le îmbuteliază și a devenit o afacere globală cu profituri enorme care se numește apa potabilă și o dă la oamenii care le este sete. Ce alte soluții de post umed există dacă oamenii nu au unde să-și strângă apa pentru că probabil nu au o curte unde să pună un lighean? Și... Sigur, există o posibilitate și anume să supunem unui proces de agregare această apă provenită din pământ. Această apă din pământ este extrem de nocivă pentru ființa umană. Această apă din pământ va deposeda ființa umană și de ultimele minerale pe care le mai deține de la momentul în care s-a hrănit cu codul divin laptele matern. Doamne ajută că așa este, adică pot susține și chiar mă bucur în interior atât de mult încât n-am găsit până acum om care să-mi confirme această înțelegere interioară și nici n-am vorbit-o, dar uite că astăzi, pe 18 iulie, îți mulțumesc că ai spus asta pentru că observ că cu toții vedem asta că în urină, fiind sărată și uneori și colorată, știm cu toții că există săruri și minerale care se desprind de sacrul nostru corp și totuși noi în continuare bem 4 litri de apă pe zi când este cald. Ce soluții sunt pentru asta, Gabriela? Cred că s-a întrerupt puțin Zoom-ul, dar probabil că și revine repede. Deci până când se oprește, ne întreabă și Mario care sunt alimentele pe care le consumă Gabriela, o să aflăm imediat. A intrat o pauză, revine din nou, suntem aici. Gata,
Acum te vedem din nou. Dacă poți deblochezi, te rog, microfonul. Gata, e perfect. Da. Spuneam de... Sunt totuși foarte departe, foarte departe de civilizație. Da, adică ce soluții sunt pentru această formă de apă, pentru postul umed, care servească postul umed când oamenii stau la oraș? Și totuși trebuie să le dăm și o soluție pentru asta, că mulți stau acolo. Sigur că da. Au posibilitatea să utilizeze apa de robinet sau apa de izvor, de o asemenea manieră încât să-i confere o altă structură și să o elibereze de deuteriu și carbonați, toate tipurile de carbonați. Cum se face acest lucru? Este foarte simplu. Această apă este înghețată și apoi topită. Prima fază a înghețării, prima gheață care se formează este deuteriu și va fi îndepărtată în exterior, adică deasupra, iar ceea ce prin înghețare se găsește în faza a doua, în interior, sunt elementele anorganice. Este o experiență extraordinară. Dacă într-un recipient punem apă la congelator și o lăsăm câteva ore, vom observa că ceea ce este alb se adună în interiorul apei. Dacă avem curiozitatea să spargem gheața cu un cuțit și să scoatem acea apă și să vedem ce se află acolo cu ochiul liber, nu vorbesc de microscop, în secunda aceea conștientizăm ce consumăm noi de ani de zile. Unde se duc toate aceste elemente, aceste tipuri de carbohidrați? Sunt în corpul nostru. Se găsesc în larinic, pe artere, da? Această apă eliberată de deuteriu și carbohidrați devine hidrogen 2 oxigen pur hidratant intracelular cu moleculă hexagonală. Este de altfel o copie perfectă a apei pe care o consumă locuitorii din Valea Hunzei, din Valea Pakistan. Da. Da, acolo ei beau apă cu foarte multe minerale din lacul propriu. Nu o filtrează, nu o pun la diferite mașinării de agregare, ci o beau așa. Vreau să fiu puțin mai clar, că pentru mine n-am înțeles exact procesul. Deci apa se ia de la robinet, se pune la congelator și după aia se sparge și prima apă care curge este cea care trebuie aruncată și ceea ce rămâne înghețată, aia se topește și se consumă. Un recipient cu apă la congelator, după aproximativ o oră se formează primul strat de gheață care se află deasupra. Okay. Prima apă care îngheață este apa cu deuteriu. Okay. Acest strat de gheață de deasupra va fi îndepărtat. Apa se repune la congelator. După aproximativ 3, 4, 5 ore, depinde de cantități, depinde de puterea mecanismului respectiv, apa va fi scoasă. Ceea ce se află în exterior este gheață clară, pură, transparentă. Acea gheață este hidrogen 2 oxigen pur hidratant intracelular. Însă în interior vei observa că există o masă compactă, mată, albă. Acolo se află înmagazinată apa cu toate structurile anorganice și în special carbohidrați. Acea apă din interior va fi îndepărtată, iar gheața exterioară se va topi și se va consuma caldă. Consumul apei reci este foarte periculos pentru ființa. Ne întreabă mai mulți oameni în YouTube care este cantitatea necesară, hai să spunem undeva iarna și undeva vara, de apă, atât pentru post cât și într-o zi fără post, din astfel de apă pe care tu acum ai descris-o. Este o întrebare la care eu aș analiza-o într-un alt mod, dar mă abțin pentru că sunt la TV. Este clar cumva că după ani de deshidratare,
vei simți cu adevărat sete. Va fi o sete ancestrală, este setea celulelor și a mitocondriilor. Miliarde de celule și mitocondrii așteaptă această apă. Cu siguranță vei începe cu o cantitate de apă de 2-3 căni în prima parte a zilei. Și apoi vei începe să gestionezi această stare de sete. Pentru că cu cât vei consuma această apă, cu atât vei fi mai aproape de structura genomică, ADN-ică, originală. Și atunci vei fi în coerență, în comunicare cu propriul tău corp. Noi nu mai suntem în comunicare cu propriul corp. Pentru că această electricitate, acești electroliți, aceste minerale ne-au fost eliminate prin intermediul cerealelor. Cerealele sunt cele care ne-au eliminat electricitatea. Electricitatea reprezintă aceste câmpuri, aceste câmpuri care suntem noi sau aceste corpuri despre care vorbesc spiritualiștii, dar nu prea știu ce vorbesc. Noi nu putem fi în legătură cu propria noastră celulă pentru că am pierdut electricitatea, adică am pierdut câmpul de coerență comunicațional-informațională dintre noi și noi. De aceea avem nevoie de altcineva să ne măsoare, să ne testeze, să ne palpeze. Dar noi suntem cei mai aproape de noi. De aceea vom simți de câtă apă avem nevoie. Din această apă se vor forma mușchi. Nu avem nevoie să mergem la sală. Cu siguranță, dacă sorbind această apă dumnezeiască, ne vom și descălța și ne vom conecta la electronegativitatea Pământului, atunci se va crea cu adevărat această energie absolut divină, energia perfectă pentru mitocondrie. Dacă avem inspirația să îndoim această apă obținută prin înghețare și deschețare cu apa verde din fructe și legume și pulpă, atunci am creat o combinație absolut irezistibilă pentru celulă și mitocondrie. Avem la dispoziție angrenajul necesar, absolut divin, și vom putea concura chiar cu acești băieți absolut inteligenți care doresc să creeze structuri, structuri non-organice. Vom avea parte de ceea ce Moșul numește biogeneză mitocondrială, pentru că în acel moment mitocondriile, care încă își păstrează de la momentul alăptării noastre, facerii noastre, zămislirii noastre, codurile de creație, vor reînvia, vor devora, da, mitofagia, vor devora mitocondriile moarte, le vor consuma sau vor consuma, se vor hrăni pur și simplu cu mitocondriile care nu sunt într-o stare bună de sănătate. Și atunci se întâmplă un lucru extraordinar. Vom recâștiga 10 ani din viață. Eu sunt la a 6-a zi de apă și lapte. Apă, lapte, lumină și împământare. Și cât o mai ții? Vom ajunge probabil... pentru că nu mai avem microbiom. Suntem, am fost deposedați de capacitățile noastre primordiale, astăzi numite patii, sau mai exact, telepatii. Teleportări, telechinezii, decriptări. Am fost deposedați datorită faptului că am fost deposedați de capacitățile extraordinare ale pancreasului. Pancreasul este cel care produce insulina, care este o insulă. Este momentul în care, din ape, s-a creat pământul. Pancreasul deține aceste coduri și toate codurile de regenerare se află în creas, în pancreas.
boala care macină la modul mondial în acest moment ființa umană este producerea în cantități uriașe a insulinei. Ne grăbim sfârșitul cu viteza cu care producem insulina. Noi am devenit ființe dulci, extrem de emoționale și, bineînțeles, așa cum spune știința despre suflet și tot de la Treacol Cetodaci, suntem în plin proces de alienare mentală. Alienare mentală. Da. Sau de degenerare ADN-ică. Eroare ADN. Pentru că noi suntem din istoria lumilor cei mai învederați consumatori de cereale. De fapt, acest zahăr are o vechime de 10.000 de ani și acest zahăr reprezintă cerealele. El este cel care a produs dezechilibrul în corp și pur și simplu ne-a distrus capacitatea noastră de a lucra cu pancreasul, unde se găsesc codurile creației. De aceea noi nu știm cine suntem, de unde venim și încotro ne îndreptăm. Pentru că nu mai avem pancreas. Practic el organic este, însă funcțional dă rateuri de mult. Și propagându-se genomul în fel și fel de specii umane, s-a cam pervertit funcția lui datorită cerealelor. Acum, ce soluții sunt pentru recuperarea în timpul vieții curente a funcției pancreasului, încât se emită acele enzime printre care și chipsina sau tripsina sau chimiotripsina, una dintre ele, cât și insulina, care ar trebui să regleze nivelul de glucoză din sânge. Ce soluții sunt pentru această recuperare a pancreasului prin postul umed? Care este procesul care se întâmplă acolo? Acest concept de post umed nu aparține medicinei și cu siguranță nu aparține religiei. Este modul în care ființa umană a evoluat în paleolitic. Cu siguranță în paleolitic, ființa momentului nu dispunea de mâncare în fiecare zi. Este modul în care noi am evoluat și modul în care ne-am zamislit, ne-am creat. Având la dispoziție hrană din timp în timp. Cu siguranță, ființa umană de astăzi, care se află într-o eră paleo-falsă și care are la dispoziție în camera alăturată un frigider cu toate tipurile de mâncăruri, nu reușește să decripteze această informație. Postul nu aparține religiei, nu aparține medicinei, nu poate fi astăzi propus nici de religie și nici de medicină, dintr-un simplu bun simț și o simplă moralitate, decât din această perspectivă a omului cu soft, cu bun simț, cu har de la Dumnezeu, anume modul în care noi, para-antropologii, am evoluat în paleolitic, neavând la dispoziție hrană în fiecare zi. Neavând casă, deci stând în lumină, desculți, împământați, consumând fructe, legume, pe care nu am avut posibilitatea să le cărăm cu noi în peșteră, unde am fi avut noi vreun frigider performant, să ne permitem să mâncăm și în timpul nopții, de cel puțin 2 ore, etc. Îmi aduc aminte de a trăit... La 1952 a murit, s-a născut la 1804, a trăit 148 de ani la Osoi, o localitate lângă Cluj, a trăit Vasile Maftei, un bătrân care trăia mult, era zilier, muncea cu ziua, nu avea casă,
la 140 de ani era atât de puternic încât țăranii din Osoi dădeau să aducă, să facă cele mai grele munci și inclusiv să învârtă la moara de ulei, unde doi măgari sau doi cai învârteau ca să rășnească făina sau să facă uleiul. Și el făcea și acest lucru când caii erau plecați, cât și aducea bușteni mari sub braț din pădure. Era, nu era un munte de om, dar fibra lui era atât de puternică încât putea să reziste celor mai dure munci din lume. Plus că a fost trimis la el după un proces guvernamental Ana Aslan și cu endocrinologul celebru la vremea aceea, al cărui spital este și în București, Kiselev, scapă numele lui, cred că toată lumea știe, au fost trimiși la el să cerceteze natura vieții lui și a văzut că omul când avea, când prindea mâncare, când îi se dădea de mâncare, chiar nu își făcea, dar se dădea din mila oamenilor, mânca și jumătate de oaie la masă. Și efectiv, mânca destul de rar, dar când mânca, mânca atât de bine, încât se așeza masa de nou la el și avea forță să muncească încă o săptămână. Și a rămas în istorie ca fiind cel mai longeviv român și a fost clasificat ca fiind omul care a trăit simplu, a avut bun simț, n-a cerut de la nimeni nimic, ci a lăsat ca Dumnezeu să-i dea. Și dădea prin oameni și prin animale și prin natură și el cu asta a trăit. Așa că România a avut astfel de personaje foarte interesante. Mai cunoști astăzi oameni care se depășească în România suta de ani? Cunosc într-adevăr și am intrat în interacțiune, am interacționat cu ei, dar Mocion are o carte de căpătâi de la tatăl său și această carte se numește Singur pe lume. Singur pe lume, cea originală? Sau Singur pe lume, o altă viziune? Asociază Singur pe lume cu Mocion. Și okay. Nu contează. Este conceptul în sine. Ceea ce noi numim longevitate, de fapt, este o caracteristică a ființei umane. Însă, ceva s-a întâmplat, un decalaj, așa cum spune Hipocrate, mănâncă-ți hrana ca pe medicament, că altfel te vei hrăni cu medicament. Și noi nu știm să facem asta. De aceea am început emisiunea cu hrana primordială și harul divin sunt lumini. Deci cumva suntem, deși căutăm iluminarea, cu toate acestea suntem, oamenii sunt consumatori de alimente extrem de nocive și sofisticate. Este un paradox că ființa umană caută iluminarea și nu înțelege că nu există iluminare în afara elementelor din care s-a creat. Nu există capacitate de viață, vitalitate și longevitate atâta timp cât nu te hrănești cu elementele din care ai fost creat. Ai fost creat din lumină, ai ieșit la lumină, ai fost creat din apă, te-ai zămislit în oceanul sărat. Este... Ce poate fi mai simplu de atât? Acest post, și nu mă refer la postul lume de electrolitic moșionic de o zi, postul de o zi, postul umed electrolitic de o zi, reprezintă doar cheia. Ai pornit motorul. Dar dacă vrei cu adevărat să te plimbi cu mașina, atunci trebuie să ai îndrăzneala să postești 2, 3, 4 zile. O ființă umană poate trăi fără hrană 40 de zile. Aceasta este o resetare. Cu condiția împământării și a luminii. Nu se realizează resetarea codurilor ademeice în afara împământării. Încă ființa umană nu a decriptat frecvența Schumann și nu înțelege ce reprezintă această electronegativitate.
ființa umană, care, bineînțeles, de 10.000 de ani consumă cereale și de sute de ani stă încălțată în torșeni, așa spune moșion, cu ghilimele de rigoare. Noi nu ne-am născut în torșeni, spune moșion. Deci noi nu ne-am născut încălțați. Exemplul este copacul. El este împământenit. Exemplul primordial, principal, este floarea soarelui. Exact. Acolo există o geometrie. Moș Ion este absolut fascinant pentru că el a realizat numeroase experiențe. Putem vorbi zile în șir, dar îți voi povesti această experiență cu floarea soarelui. Floarea soarelui plantată într-un loc umbrit. A fost plantată la umbră. Deci a fost, da? Neavând soarele, ea a făcut doar câteva semințe care nu se aflau în coerență geometrică. Acele semințe și-au pierdut geometria, pentru că acolo este geometria noastră sacră. Iar noi suntem floarea soarelui. Noi suntem astfel creați. Postul umed îți va oferi posibilitatea reconstrucției microbiomului intestinal. Însă atenție! Digestia începe de pe mâinile tale. Digestia nu începe din interior. Digestia începe de pe mâinile tale. Dacă ființa umană a momentului nu înțelege că principalul microbiom, principalul creier, este microbiomul, megabiomul termal, și nu înțelege că hrana devine har atunci când este îmbogățită cu aceste elemente, da? Acești microbi vii. Și nu înțelege că digestia cu adevărat începe de pe mâini, din megabiota orală, pe care nu ai cum să speli. Nu ai cum să speli cu apă comunitară, nu ai cum să speli cu pastă de dinți. Există, într-adevăr, o igienă a microbiomului oral. Eu mă spăl o singură dată pe dinți, seara, înainte de culcare. În timpul nopții se formează în megabiota orală, se formează enzimele, substanțe necesare și ești pregătit pentru o nouă zi de digestie. Însă prima hrană cu adevărat, la prima oră a dimineții, este soarele. Soarele, privește soarele în ochi și soarele va reforma microbiomul prin intermediul irisului. Răsetează-ți microbiomul, privește soarele în ochi, descalță-te, împământează-te, bea această apă, care este apă vie. Și vei fi din nou ceea ce ai visat. Oamenii visează, ei au un vis. Pentru că este clar că se halucinează. Există o peliculă, da? Aceste cereale, aceste tărâțe din cereale au creat o peliculă care nu permite luminii să penetreze epiderma. Noi suntem în întuneric. În întuneric atât din punct de vedere al acestei explicațiuni, cât și din punct de vedere mental. Noi suntem în întuneric. Dar uite că mai aducem raze de lumină unii prin ceilalți din când în când, când ne mai vedem pe aici. Vreau să clarificăm cantitatea de apă în timpul postului. Cam când se ia cât apă? Înainte de culcare, dimineața, peste zi, cam cât? Cu siguranță nu vei putea consuma apă înainte de culcare. Pentru că cel mai important este somnul. Un om neîmpământat, care nu a realizat defecație paleo, care nu a realizat urinare paleo, deci vezica urinară a unei ființe umane nu s-a relaxat niciodată, pentru că nimeni nu a urinat de pe vine. O ființă umană care nu a realizat împământarea, defecația paleo, care nu este hidratată și hrănită cu grăsime vie,
nu va reuși să doarmă. De fapt, ființele umane nu dorm niciodată, de o viață. Acesta este stresul, oboseala și emoția. Noi suntem din ce în ce mai emoționali și există emoții negative datorită faptului că nu dormim. Somnul este acest post despre care vorbesc medicii și terapeuții care nu știu ce vorbesc. Este acest post. Postul intermitent este postul nopții. Am fost creați. Ritmurile circadiane ne-au oferit acest dar care este postul, postul nocturn. Acesta este adevăratul post intermitent. Natura l-a creat astfel pentru noi. Noi am fost creați astfel să postim în timpul nopții. În timpul nopții, somnul cu această melatonină de la zeița Lato, melatonina va crea regenerare pură celulară. Postul din timpul nopții este specific pentru regenerare celulară, iar postul umed, electrolitic, moșionic, este pentru regenerare mitocondrială, biogeneză mitocondrială. Adică mult mai adânc, mult mai profund. Celulele se vor hrăni cu neon, adică cu fotoni lunari, cu biofotoni lunari, iar mitocondriile se vor hrăni cu biofotoni solari, soarele și luna. Da? Totul este geometrie, totul este explicat, noi știm asta, cunoaștem, însă bâlbâim pe lângă, e clar. Deci cumva somnul, dinainte de punctul zero, când știi foarte bine ce se întâmplă, se destramă visul cenușăresei. Atunci conștientizezi că trebuie să dormi odată cu găinile. Acela este somnul care va conduce la regenerare celulară. Iar acești biofotoni lunari sunt elementele din care noi suntem zămisliți. Noi suntem extratera. Acest construct există pentru că noi existăm, dar noi suntem, pentru că totul este extratera. Și totul în extratera este apă, în diferite forme alții. Ce se află deasupra domului, dincolo de dom, este apă. Noi aici suntem apă. Deci această înțelegere trebuie să o căpătăm. Deci cumva somnul este absolut esențial. Somnul va fi postul intermitent despre care vorbesc acești domni, care nu știu ce vorbesc. Ceea ce se întâmplă în timpul postului umed, electrolitic, moșionic, este biogeneză mitocondrială și se adresează în mod special mitocondriilor. Nu vom servi apă înainte de culcare, pentru că această apă va întrerupe coerența somnului, va întrerupe coerența producerii melatoninei. Se va rupe visul. Visul regenerării. De aceea somnul trebuie să fie de devreme până devreme, adică undeva la 5 dimineața, când în sine, dacă mai există peristaltism, da, atunci vei fi chemat de microbiomul intestinal, da, să fii rege. Nu se va consuma hrană și apă după ora 18. Este o... nu vreau să fiu răutăcioasă. Nu se poate. Pentru că atunci corpul va consuma energie ca să digere și să prelucreze informația respectivă. Cu siguranță, ființa umană din paleo se rătrăgea imediat ce soarele cădea spre ușor spre apus, pentru că exista pericolul de a fi devorat. De aceea se ascundea. Masa se încheia când soarele cădea ușor spre apus. De fapt, acest apus este un apu, care este apă. Gabriela, ne întreabă cineva despre, are vreun rol apa sfințită, aghiazma, în postul umed? Îmi pare foarte rău, dar nu știu ce reprezintă apa sfințită. Cine a sfințit? Ce se întâmplă? Unde se află, doamne?
Probabil se referă la apa de la biserică, care este binecuvântată și energizată, cum ar trebui ea să fie, de către un mijlocitor care ar trebui să numească preot adevărat între Dumnezeu și om. Și acel preot vine și îi dă un sens apei și probabil n-am cercetat dacă îi schimbă frecvența sau vibrația apei pe care o binecuvântează, care se numește în limbajul nostru astăzi la creștina aghiazmă. Da, am două vești destul de proaste. Prima este pentru, se referă la faptul că apa nu poate fi programată. Masaru Emoto, îmi pare rău că nu mai este printre noi, să facem o masă de cuvântare, să ne bucurăm împreună. Îmi pare rău de asemenea de Feridun Batman-Ghelegi. Îmi pare rău de Henry Quandel, care a studiat această moleculă hexagonală atunci când a plecat în călătorie în Hunza. În Pakistan, da? Da. Cea care poate primi informație și care poate fi hrisov de scriere, în care se poate înfinge informația, este apa cu moleculă hexagonală. Alte ape, alte tipuri de ape, nu pot fi prelucrate informațional. Este o lege. Este o lege a naturii. De altfel, ce s-a scris în peștera Ielomicioarei, treacă geti crisocomase tora mai țiat cu tan mesia, despre asta vorbește. Pentru a putea înscrie, ai nevoie de un hrisov. Hrisovul primordial al ființei acestui moment este Hristos. Hriso, Hristos. Hrist, hârtie. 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 Adică hârtia, Hristos, adică materia cenușie pe care s-au realizat înscrierile neurolingvistice. Toate NLP-urile. Pentru ca această apă să fie hrisov, este nevoie ca structura ei să aibă coerența specifică pentru acest proiect. Nu vom putea niciodată scrie coerent, inteligibil, pe o tablă pe care deja s-a scris. E nevoie să ștergem tabla respectivă și apoi să înscriem. În primul rând. În al doilea rând, cea de-a doua veste proastă, este că această apă este îmbogățită doar cu argint. Cuprul este mult mai puternic. De aceea, cuprul este un electrolit care a fost folosit de Zalmoxis în Cocaion. Cuprul este necuprinsul. Este capacitatea de a închipuieți o imagine în care o ființă umană are trupul în domn, dar capul este undeva în afara domnului. Acela este cuprul. Deci, apa se modifică doar în aceste două condiții. Știm că din... Apa odată transformată, da? Odată transformată în hrisov, va putea fi înscrisă cu energie. Pentru că există acest concept dintotdeauna. Acest concept. Acest concept este la baza miturilor esențiale. Eu citesc Victor Kernebach de la 13 ani. A fost cartea mea de căpătâi. Și în mitul Obârșia Ploii spune că vidul se contemplă pe sine. Și oriunde se mișcă, se mișcă în el însuși. Și nu poate fi vorba decât despre apă. Apa se mișcă în ea însăși. Dar aici am trece într-o altă direcție și... Gabriela, vreau să punctăm așa un ultim lucru care ar putea să fie pentru oameni o speranță mai apropiată de însănătoșire. Ce efecte sunt la nivelul organelor vitale încât ele să se mai detoxifice de gunoaiele și toxinele strânse de peste viață prin postul umed? Care sunt beneficiile
în sănătoșirea organelor vitale. Ființa umană, de cel puțin 200 de ani, de la momentul în care i s-a pasteurizat hrana sa primordială, laptele, nu a reușit să realizeze defecație paleo și nu a reușit să doarmă. Aceste două aspecte au condus-o către o ființă extrem de emoțională și, bineînțeles, de agitată, de confuză, îi lipsește capacitatea de decriptare. Vorbim despre detoxifiere în termeni atât de doctoranți, fără să înțelegem că detoxifierea reprezintă defecația paleo. Este unica formă de detoxifiere, defecația terțiară, paleo. Cu siguranță, o ființă umană care se hrănește cu 90% viu, cu grăsime vie, va avea defecație la 2-3 zile. Dar eu mă refer la oamenii care se hrănesc cu hrană oxidată, cu grăsime oxidată. Rafinată. Cu hrana de toate zilele, cu hrana cu care noi am fost educați să ne hrănim. Oamenii care nu înțeleg că singura formă de detoxifiere este defecația paleorăgească terțiară, nu există altă formă de detoxifiere. Hai să ne referim clar, e WC-ul turcesc. Da. Este mult mai mult de atât, nu este fără împământare, fără lumină și fără această apă, fără reconstrucția microbiomului, reconstrucția peristaltismului, pentru că asta se întâmplă de 10.000 de ani. Noi nu mai avem bol alimentar, nu mai există procesul cursiv, coerent de digestie prin apăsare, adică înghițire, nu mai avem sucuri gastrice, nu mai există peristaltism, pentru că cerealele conțin 80% morfină. Principala problemă a ființelor umane a momentului este constipația. Aceea este, deci oameni nu au dormit, nu s-au hidratat și nu au defecat de o viață întreagă. Nu au ce iluminare să atingă. Nu funcționează peristaltismul, adică mișcarea intestinală care să te conducă către locul în care tu ești rege. Acolo este fricirea maximă. Nu există peristaltism. De aceea nu este microbiom, nu există floră, nu există grăsimea vie. Omul se hrănește astăzi cu uleiuri oxidate, care sunt cele mai periculoase. Uleiurile sunt obținute prin procese chimice, ele conțin substanțe extrem de nocive, plus, ele sunt oxidate, sunt moarte, sunt deposedate de viu. Deci, ființa umană nu mai deține peristaltism, deci nu a reușit să facă defecație. Nu există. Datorită faptului că ființa umană nu reușește, nu a defecat de 40-50 de ani în termeni paleoantropologici, are nevoie de detoxifiere. Dar nu există detoxifiere. Detoxifiere există într-o societate bolnavă. Legi există într-o societate de hoți. Într-o societate de oameni morali nu există lege. Nu este nevoie de lege. Într-un corp normal care s-a hrănit, s-a hidratat, a realizat defecație paleorăgească și s-a hrănit cu poduri luminice și s-a împământenit, nu este nevoie de niciun tip de detoxifiere. Este doar un concept aruncat pentru ființele erbivore. Pentru că noi suntem erbivori. Ne hrănim de 10.000 de ani cu cereale, cu iarbă. Să nu uităm că ființa umană în paleolitic s-a hrănit cu grăsime. În primul rând grăsime vie vegetală și apoi grăsime animală, deci vie. Aici a fost momentul în care ființa umană a creat soft, creier, rețele neuronale, capacitate
de scurt circuit în neuroane. Aici a fost momentul. Deci, într-adevăr, acest apă, hidrogen 2, oxigen hidratant intracelular cu moleculă hexagonală, va conferi atât elementul lipsă mitocondriilor, pentru că doar în prezența apei se creează electricitate, și, bineînțeles, va reuși să penetreze aceste membrane. Doar această moleculă hexagonală va penetra membranele constituite din, compuse din grăsime. Altă apă nu se va amesteca și nu va penetra grăsimea. De aceea omul trebuie să înțeleagă că nu există altă direcție. Totul este geometrie. Această apă hexagonală va penetra membranele compuse din grăsime și va reuși să curețe celula, într-adevăr. Iar trebuie și 3 minute, cu siguranță. Dragi noștri prieteni, vreau să vă las din nou canalul lui Gabriela aici, să-l vedeți, Evoluția Conștiinței. Evoluția Conștiinței îl găsiți pe YouTube și veți putea găsi videouri foarte interesante pe care Gabriela le expune pentru oameni care vor să fie mai sănătoși din foarte multe puncte de vedere, atât fizice cât și spirituale. De asemenea, în perioada 28 iulie, deci chiar de duminica aceasta, Gabriela are o tabără la Sarum Segetuza unde puteți să luați legătura cu ea și dacă aveți întrebări, puteți să-i scrieți chiar și în comenturile de mai jos de sub acest video și o să vă răspundă. Face niște lucruri extraordinare pentru cine vrea să știe despre condiția vieții umane și cum se poate ea performa la un nivel superior, iar în acest link pe care vi-l las acum pe YouTube puteți să găsiți mai multe detalii despre ceea ce se va întâmpla acolo. Ei bine, în această seară a fost un periplu, Gabriela nu spune foarte des aceste lucruri, ci cumva mă simt și norocos că am avut prilejul să ascult astăzi niște confirmări intime pe care le gândeam, dar încă nu eram suficient de, să zic, de curajos să vin cu ele pe piață să le expun. Poate n-a fost încă momentul, dar în această seară mi s-au confirmat, mi s-au revelat din nou și datorită ție, Gabriela, am reușit să mai induc și eu niște lucruri interioare pe care nu eram sigur că exact așa sunt cum tu le-ai descris. Și acum pot spune că împărtășesc cu tine aceste lucruri pentru că mare parte din căutările mele se duc în acea direcție în care tu ești și vreau să continuăm să mai aducem, să mai aduci tu în special raze de lumină prin cunoașterea pe care tu ai foarte simplă, foarte bun simț, foarte morală asupra condiției vieții noastre interioare, pentru că din interior se întâmplă să se lumineze exteriorul. Soarele nostru care le vedem pe cer, datorită faptului că înăuntru are niște funcții intrinseci, niște reacții și compoziții chimice și fizice și biologice, răspândește acești fotoni în univers și multe alte planete se învârt în jurul propriilor axe datorită acestui soare care ne dă zilnic hrană. Gabriel, ai fost astăzi pentru noi un om de iluminare și mai departe vreau să faci la fel și să faci și mai mult și mai bine, pentru că acest drum al tău nu e foarte plăcut de toți, pentru că foarte mulți nutriționiști sau terapeuți sau oameni care îți dau cu părerea pe media despre lucrurile sau chestiunile științifice și spirituale și mie mi se par până aici, dar efectiv că accept aceste lucruri pentru că fiecare are mersul său și eu cumva caut oamenii care au mai întâi înăuntru lor bunul simț să lucreze cu ceea ce știu, nu doar să expună teoretic ceea ce știu. Și mi-am dat seama din cum vorbești, cine ești și ce faci tu cu viața ta, că mai întâi faci pentru tine, pentru ograda ta proprie interioară, pentru sufletul și fizicul tău și după aia pentru oamenii care te cinstesc cu a lor prezență. Așa că dacă ai așa o ultimă concluzie pentru această minunată seară care am petrecut-o împreună în cinstea postului umed, care ar fi aceea? În primul rând, noi suntem de la Hâla. Suntem de la Hâla, de unde provine soarele Helios, dar și Hel.
care înseamnă, de fapt, interiorul Pământului. Noi suntem ființe Helios. Suntem ființe de lumină. Această apă verde, hidrogen 3, oxigen 2, a patra formă a apei, care este un construct pur moșionic, descoperit de moșion, este lumină condensată din fructe și legume. Ele ne vor conferi nouă electroliții necesari pentru ca împreună cu hidrogen 2, oxigen pur, hidratant intracelular cu molecule hexagonală, să construiască ceea ce reprezintă hrană pură pentru mitocondrie. Moșionul se auto-intitulează avocatul electroliților, pentru că va veni vremea să discutăm cu adevărat despre acești electroliți. Minerale esențiale. Da. Pentru că noi încă n-am înțeles că noi suntem lumină. Iar acest lumin, vine de la plumb, lume, lumină. Min înseamnă mineral, adică zăcământ. Lipsa zăcământului, adică a electroliților, va face zacerea, care este boală îndelungată. Prezența zăcămintelor organice va face zicerea, capacitatea de a rosti. Totul este atât de simplu și așezat în fața noastră, însă cu siguranță nu am fi reușit și probabil că nici eu sau nu aș fi reușit dacă nu exista această decriptare moșionică, care are, nu exagerez, 50 de ani de experiență. După 50 de ani de studiu a albinelor, a mătșii, a stucului, moșionul a înțeles că doar vitamina E este cea care va proteja albina de răzele soarelui. Doar pentru că există această vitamina E, albina nu este arsă de soare. Ci dimpotrivă, prin intermediul acestei vitamina E, codurile luminice se vor crea în structuri terțiare, care se numește realitate tridimensională. Dar discuția este atât de complexă și atât de ciudată, încât ne oprim aici și probabil cu altă ocazie. Îți mulțumesc pentru posibilitatea pe care mi-a oferit-o și pentru faptul că există atâta deschidere încât să puși într-un ofer. Deschiderea ta, adică, mă determină pe mine să merg în idee foarte departe. Dragi prieteni, mulțumim foarte mult pentru întrebările voastre. O să mai luăm întrebări dacă le puneți sub acest film în comenturi și o să mai răspundem de acolo atât eu cât și Gabriela. Și dacă mai vreți să cunoașteți din misterele lumii noastre interioare, apoi mai poposiți pe la Gabriela Branș de pe canal Evoluția Conștiinței, veți găsi lucruri fenomenale pe care le puteți, cum vedeți acum pe ecran, descoperi. Așa că să ne vedem cu bine și să aveți o seară foarte frumoasă, dragi prieteni, la revedere!